Bă, salut! A revenit, bă. Mă mir și eu. Să dau. Am venit. A venit și un Wandering Trader, văd. Mă dor capul. Așa. În caz că nu știți, am făcut foarte multe chestii. Ce costă? În fine. Dar știu că n-am mai postat de câteva săptămâni. Din câte vedeți, suflu și nasul. Trebuie să dau. Suflu și nasul. Sunt bolnav. Nu, n-am COVID. Dar... măcar știu că n-am, pentru că am făcut testul. Așa, strâng și niște morcovi. Cam așa, de început de video. O să revin, să nu las așa. Nu e frumos. Nu, las așa degeaba. Pentru ce? O să fac așa, un mic video. Să vă arăt ce am mai făcut pe lumea asta. Mi se pare, nu știu, frumos să ai ceva la care să arăți la oameni. Așa mie, să văd eu. Bine să arăți, să vadă oamenii ceva. Știi, așa, stai singur, nu faci nimic, de ce? Mai bine faci pentru cineva, cum ar veni. Faci pentru niște oameni, nu contează că n-avei. Căci totul începe de jos. Așa încet se face tot. Am o steak, așa, ce să fac? Să arate puțin cam ciudat. Și am făcut multe chestii. Am făcut rost de netherite. Știu și eu să emit. Aici la chestia asta nu pot să pun netherite aici ca să nu se oprească focul, pentru că am casă de lemn și ia foc. Nu înțeleg de ce. Acum nu ia, dar doar când e netherite. Netherrack. Așa. Dați netherite. Știu, e mult. Bă, n-am stat chiar așa mult. Am luat niște TNT-uri de la niște temple și na, am făcut rost până la urmă. Am minat în nether. Am și ender pearl-uri. Și mi-a mai picat un trident, bă. Nu vine să cred. Știu, ești mecher, mă. Am mult noroc. Aici am încercat o tentativă de hartă, dar nu mi-a ieșit. Asta e viața, până la urmă, încet. Nu trebuie să ne grăbim direct. Aici ar mai merge un chest. Large chest. Așa. De-abia aștept să mă duc să vă arăt în episodul care vine ce am făcut pe la Săteni. Că am fost și la Săteni. Am găsit un village foarte frumos. Am făcut roșii de mending, care o să mă ajute extrem de mult. Și na, mă bucur că pot să postez în continuare. Că, na, dacă nu puteam până la urmă, voi ce mai vedeți pe canalul ăsta?
Na, am încercat și eu. Așa. Important e că ar trebui să vă bucurați că postez din nou. Știi? Și, na. Cred că cam atât pentru video ăsta. O să mai postez unul azi, cred. Și încet. Nu trebuie să mă grăbesc să fac. E nebună. Să las aici câteva chestii. Deși lemnul iau. Nu știu niciodată când te ajută. Las ăsta, las ăsta, las ăsta, las ăsta. Așa. Da, și morcove și uitul. Așa. Da, și voasele. Și ăsta. Hai, Picasso. Așa. Deși mă duc un pic să atunci și oile. Găleata cu apă las aici. Fapt aici. Așa, așa. Și mai trebuie buții. Doar că n-am găsit diamante destule pentru buți. Încerc și eu. Important e că încerc. Că totuși dacă nu încercam, ce făceam? Ia. Ai, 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 ai. Ioi, mama, cum se vede. O să fac așa. Mă, cum se vede. N-am ce face. Dați-vă la asta. Foarte frumos. Arată frumos.